Bună dimineața, fraților, și bine v-am regăsit, oameni buni, la un nou episod din seria noastră minunată de Among Us, cu o zi înainte de Paște, prieteni, să ne luăm porția de babuineală, ca să zic să fie așa corect. Suntem nouă brigadieri, Rax și-a pus un nou în cap, bă, Rax. Cred că te potrivești așa puțin, aș putea spune, prieteni, dacă sunt impostor, Cosmin moare primul, nu știu de ce, dar de fiecare dată, bă, am ceva cu... Haide, mi-e toată lumea, prieteni. Cum ar fi chiar să mor primul? Chiar să fie Just Cosmin și chiar să mă moare primul? Cred că, bă, știți ceva? O zi înainte de Paște, băi, vine Paștele, trebuie să fim mai buni sufletește, trebuie să nu fim babuini. Deși cred că, având în vedere că trebuie să ne luăm porția de babuineală, cred că toată lumea o să fie full babu mode. Aș putea spune, mamă, deja s-a dat lumea și deja o să sară kill-urile. Prietenii mei, înainte de toate, ce scrie domn asta, A3. Înainte de toate, am o rugăminte foarte, foarte mare la voi. Haideți să facem o faptă bună pentru acest copil nevoiaș de la webcam, băieți. Bă, ce face astea aici, mă? A fost astea aici? Haideți să facem o faptă bună pentru acest Zuz Andrei nevoiaș și să dăm și noi acolo multe like-uri, băieți. Ce părere aveți? Câte like-uri putem strânge pentru acest nou episod de Among Us? Mai ales că știu că place foarte, foarte mult această serie, prietenii mei. Chiar ar fi super tare să văd acolo în continuare susținere puternică. Opa! Anti-drop, coboară și Rax coboară după ei și de ce nu se duc ăștia la lumini? Mamă, se facă kill la lumini, nu-i așa? Hydra a făcut lumina, anti-drop cu Rax s-au dus în jos. Bun, hai să facem și noi codul ăsta repede. 1, 2, 1, 3, 7. 3, 7! Bun, facem și aici, Hydra mă urmărește din umbră. What the fuck, bro? el nu vede... Ba, cred că vede și el. Gen, îi vedeam numele când stătea lipit aici de perete. Bun, hai să vedem dacă e vreunul mort în cafetărie. Deci Rax era cu anti-drop. Amândoi băieți erau aici în cafetărie fericiți. Probabil au plecat. What? Unde v-ați dus, prietenii mei? Oh, shit, încă o dată se dă lumina, bă. Mamă, deci de nu fac ăștia multe kill-uri la reactor. Alo, da? Cred că e Andrei. Vreau să... Ești șobolan sau te prefaci? Deci vreau să vă zic ceva foarte important. Rax, tu ce ai făcut cu antidrop? Că ai coborât în cafetărie, acum nu mai era niciunul. Și antidrop e mort. Unde e mort antidrop? Da, n-ai moartă la... Aici, la... Bă, da, este o zi înainte de Paște. Trebuie să fiți mai buni sufletește. De ce faceți skill-uri? Gheorghe. Da, e Sfântul Gheorghe, băiți. Am intrat în laborator, cu cine am întâlnit acolo? Nu mai știu. Dacă e Just Cosmin. Nu sunt. Rax, tu ce ai de spus în apărarea ta? Că n-ai zis nimic, erai cu antidrop. Nu m-am dus în jos, am făcut doar automatul și m-am întors după. Deci ca să vă zic din prima, eu cu Alberto am dat medbay-ul, Nicolas a fost cu noi tot timpul, eu, Alberto, Nicolas nu suntem. Eu scientist. Sigur? Da, 100%. Bă, nici eu nu sunt, înseamnă că e Hydra, Asteca, Rax și Hydra... Sunt inginer. Hydra, inginer, Rax, l-am votat pe Asteca. Dacă zic bine, nu votați. Ce proști. Eram și 7, mamă, păi acum trebuie să dăm butonul să-l votăm și pe Rax să câștigăm meciul la naiba. Haideți să... Babuineala! Babuineala înainte de Paște, prieteni, yeah! Ce ne place Among Us-ul acesta puternic, nu-i așa? Vă place, recunoașteți că vă place. Nicola Zăra, păi dacă, bă, dacă ce spune Just Cosmin este adevărat, înseamnă că Rax este și Hydra zice că e inginer. Dar dacă nu era Hydra inginer și era Antidrop, spre exemplu, inginer? Da, prieteni. Haideți voi să-l votăm și pe Rax. Da. Și dacă... Nu nu mă vota? Stați. Mă votez degeaba. Deci eu chiar am făcut automatul ăla și după aceea m-am dus în sus. Se poate să fie Andrei, bă. Dacă ești prost rău, Hydra. Dacă ce spune Hydra că e inginer, nu e inginer și Antidrop de fapt era inginer care a dat vento acolo jos. Hai să-l votăm pe Vlad. Nu, eu zic să-l votăm pe Rax mai bine decât pe Vlad. Eu zic să-l votăm pe Andrei. Cosmine, dacă tu ai spus că tu cu Alberto v-ați dat medbay-ul. Nu suntem noi. Da. Păi exact, păi și atunci rămâne Rax cu Hydra. Păi poate să fie Andrei. Nu, votați-l pe Rax. Dacă se iei doi, stai, dacă e Cosmin cu Alberto. M-am gândit. Nu, nu sunt. Da, a fost Nicolas cu noi. Ah, ok. Păi da, l-am votat pe Rax. De atunci e Hydra. Votați Hydra. Dacă nu e Rax, e Hydra. Babuineala, babuineala, babuineala. E Andrei sau Nicolas? Ești prost rău, Hydra, bă. Nu. Eu cred că-l votăm pe Hydra, că nu e inginer, părerea mea. Sunt. Și dacă nu ești? Ia, sar invent. Aaaa! Ce arenă ușoară, cine era? Era Rax cu? Asteca. Rax cu Asteca. Ah, vezi, bă, full brain! Ce arenă ușoară. Bine, Asteca, bravo. Tot
așa. Cam easy arena, dar aia nu vezi că ți-au dat target, băiți. Iau ceva cu tine, nu știu ce se întâmplă. Asta e ca asta. Ai pupat pământul. Mamă, ai pupat pământul. Primul bă, deci până la urmă n-am fost babuin, că am votat cu creier. Hai, mute, oh, mute. Hai că am făcut și o ulăla. Bine, mă, hai cu scientistul ăsta puternic. Bă, mai mișto inginer pe arta asta, că ne putem plimba pe toată arta prin venturi. Dar e bun și scientistul pentru că vedem tot ce se întâmplă, prieteni. O să fac task-ul ăsta de aici, firele astea de aici. Oh, shit. Eu stau lipit de asteca. Oh, shit. Oh, shit, bro. Și nu s-a făcut niciun kill? Vreau să vă spun că eu și cu Alberto nu suntem la acest kill. La asteca am costumat, l-am omorât pe asteca. Și tu anti-drop, de ce nu dai report? Păi am dat lumina și voiam să ieși. L-am omorât și m-am întors. Bro, eram... Ce a fost? Alberto a fost cu asteca. A făcut kill-ul fixat. Nu, eu fugeam de Diana. Nu era. Cine-i cu cine? Bă! Nu-i Alberto. Cosmine? Da. Unde erai, Cosmine? Că erai cu mine la fire. Era, mă, așa. Deci cu mine la fire au... Nu eram liniște, liniște un pic. Deci eu pe cine am văzut când eu m-am dus să fac firele, Rax cu Asteca și cu Just Cosmin au venit către mine. Rax da. Cu... Rax, dar chiar tu ce făceai? Am făcut firele. Păi și după unde te-ai dus? Să fac partea a doua de fire, spre The Contamination. Eu cred că e Just Cosmin, prieten, pentru că a fost... Deci stați așa. Cosmine, tu unde te-ai dus de la fire? Zi repede, unde te-ai dus? Păi nu am fost la fire, m-am dus în... Ai fost cu mine, unde te-ai dus? Am făcut un obatul ăla și după am mers jos și am făcut la... L-am dat pe Cosmin. Bă, n-are nimeni medveiul. Chiar n-am. Babuineală, ba... Hai că nu ești tu, e Cosmin, băieți, eu cred că e Cosmin. De ce zici că sunt eu? Mincinosul, mincinosul roade osul. Asta cu Alberto. Hai, mute. Dă-mi begin. Mamă, dar mult durează bara asta de jos, nu? Task completed, bun. Și uite că mai am niște fire acolo sus. Nicolas e aici în cafetărie. Trebuie să nu uităm dacă a stat mai mult domnul Nicolas. Gen, dacă dă ficta sau ceva, uite și pe Alberto. Cosmin cu Diana. Bă, ce mă enervează când dau pe lângă, mă. Așa, vitale. Opa, e mort unul. Cosmin e. V-am zis că e Cosmin. V-am zis! Cineva a intrat în vânt acum, l-am omorât pe Andrei. Eram într-un vent și a sărit antidrop din vent. A sărit antidrop din vent. Vent. Ce unde? E logic că e antidrop cu Just Cosmin, pentru că antidrop a văzut kill-ul de mai devreme și nu dăduse report, o luase la fugă și după... Gen, a dat report când a văzut că am venit și eu și e Cosmin. Doamne, sunt prea full brain pentru jocul ăsta, dar nu mă ascultă nimeni. Unde m-am dus? Păi era acolo la lume. M-am dus în sus, la Doamne, ce... De ce? Ce vrei acolo? Nu pot să zic am nimic. Am făcut aia cu planta. Am pus 3 plante acolo, adică am mutat 3 plante. Da? Votați-l pe antidrop și voiam să merg la lumină. Până auzi că eram la Y, la fire, mă, ce treabă. Da, mă, da. Din ce vent? Ia, hai zi. E antidrop? Da. La de cum te mai ești? A sărit din vent. E Rax. E mereu Nicolas, sau poate e Nicolas. Nu știu. Eu am mezuit, v-am întrebat dacă mai... Bă, de ce? Erau... cum să zic astea? Nu argumentele, erau dovezile în fața mea, băieți, și totuși... Mute toată lumea, am zis! Alo! Ce faci antidrop? Erai cu Just Cosmin, nu? Easy. Eram sigur. Bă, dar mi-am dat seama de la început. Bă, am zis că e Cosmin la început și m-am gândit și tu că ești, că gen când a făcut kill-ul, tu o luase la fugă și după ai văzut că am venit eu și ai dat report. Dar de ce n-ai făcut double kill? Fix atunci l-a făcut. Păi știu, da. De ce nu mai omorești pe mine? Că dacă mă omorai, că eu m-am mișcat greu cu reportul. Mi se pare că mai era unul acolo sau... Of, un meci mai cox, băieți. Ia-o cel pe Just Cosmin. Termin și eu task-urile ca să nu zică băieții că sunt bulache. Că după ziceau băieții că sunt nașpa. Yeah! Și acum trebuie să-l voteze pe Just Cosmin și toată lumea este fericită. Let's go! A fost el, deci am văzut la începutul meciului că eu am stat cu, Alberto toată arena. Așa. Și a venit Cosmin acum. A sărit din vent Cosmin. Hai, unde Cosmin? A sărit din vent? Sunt handicapați? Data trecută că e Cosmin. În laborator. El era la lumii și a dispărut. Unde laborator? Hai Cosmin, gata. Diana, eu am vent să sărit din vent. Hai, gata.
Chiar Daiana a fost. E Cosmin, e Cosmin. V-am zis că am stat cu Daiana la începutul meciului. Dacă vreau să-l omor, nu mai ziceam asta. E Daiana, ești idiotă. De ce l-ai omorât acolo, Alberto, pe Cosmin? Fix în fața mea, fix în fața mea l-ai omorât. A sărit din vent, Cosmin. N-am sărit după tine. Oh, easy. Cosmine, ți-am zis de la început că tu ești, că era obvious că tu te-ai dus la lumină. Garbage. Easy. Bă, v-am zis de la început că e Jazz Cosmin și anti-drop era dubios, că gen puii mei, mă rog, nu vă mă. Bă, dacă nu era easy. Rag, s-o votam pe Diana. Oricum, nu conta că oricum nu, oricum nu câștiga Cosmin, că erați 2 cu 2, deci da, că era egal. Era egal, taci, taci. Cred că în continuare are ceva jocul cu mine, pentru că nu mă dă impostor, deci pe Rax, ba impostor, ba inginer. Haha, e bine și inginer. Uite, bă, vedeți? M-a ascultat jocul. Am făcut puțin pe nebunul și m-a ascultat jocul, băieți. Eu zic că e un lucru bun, nu? It's a good thing, băieți. Hai, dragi, ce faci? Nu, vine Hydra după mine, dacă mă omoară, dacă mă... Mamă, Hydra, ești ratat? Era tare rău de tot, mă, stac cu aia, e ultimul ghiolban, mă enervează deja. Vreau să mă lase singur, să mă duc și eu în vent, liniștit. Dar unde mă voi duce eu în vent? Rax a venit de acolo. Nicola se la fire. Alberto, ce faci? Ia. Antidrop a făcut lumina. Oh, ce faci, fratele mele, Oasteca? Deci n-am făcut niciun task până acum, că am stat eu ca nebunul să mă plimb. Oh, damn, ok. Bă, unde, da, unde-i cadavru? Unde, unde? Mamă, săraca Diana. Era lângă Cosmin. Cosmin, ți-ai de spus că vreau să te votez iarăși. Lângă mapa aia, lângă harta de la admin. A, e Nicolas, e Nicolas, e Nicolas. N-am fost acolo. La de e Nicolas, a venit de acolo. De cât am, de am dat puțin, am verificat, dar nu m-am dus până în capul la cameră, de cât am verificat. Da. Am venit de sus, Cosmin a luat un... Babuini proști. Eu zic că e Nicolas. Haideți să dăm skip, că n-am murit nimeni important. Eu n-am văzut niciun cadavru acolo. Hai, Diana, protejează-mă! Nu, pe bune, protejează-mă, stai doar cu mine, Diana. Eu zic că e Nicolas, că a venit Nicolas. Diana, stai cu mine și dăm protect, e foarte important. E foarte important să-mi dai protect, Diana. Mut, mut! Asta Diana, să-mi dea protect, băieți, că... Jazz Cosmin cu cine? Cu Nicolas, da? Ia, s-a mișcat Nicolas. Jazz Cosmin, Nicolas, anti-drop Rax. Jazz Cosmin, Nicolas, anti-drop Rax. Nu, m-a văzut Rax, m-a văzut Rax. Ok. Oh, damn. Deci domnul Rax m-a văzut. Ca să ne apucăm să mai facem și noi din task-uri, că bă, am fost cam leni, n-am făcut nimic. Mamă, s-a atins lumina. Eu trebuie să păstrez... Oh. Ei, Nicolas. Hydra e mort. Care au intrat unde? Sus? Că nu mai țin minte. Cosmine! Unde e mort? Unde e mort? Cosmin cu Asteca. Cosmin, tu nu erai în reactor? Eu sunt da, Cosmin. Păi și Hydra e mort de reactor. Păi acum a intrat Rax. Nu am intrat în partea aia. Nu, Rax a intrat mai târziu. Nicolas a intrat. Cosmine... N-am intrat în partea aia. Ce parte aia? Că n-am spus în ce parte e mort. Am spus că e reactor. Votați Cosmin. Păi da, și reactorul e în stânga. Da? Ok, votați-mă, mă doare în cur. Și dacă nu sunt eu, să-mi dați 10 euro fiecare. Bine, asta este. Ba, mâine, bă, mâine, bă, mâine, bă. Mă scuzați, vezi, da, mă ia valul. 7 mai votat și inocent, ca să vedeți cât de prost. Mă ia valul, îmi pare rău. Mute, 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 mute.
La naiba, să fi greșit, băieți. Asta este, bă, dacă am greșit un meci mai cox. Putem spune. Nicolas Rax și Astec. Nu, Nicolas Corax în sus. O, tu ești. Da. Deci dacă nu era Cosmin, acum o să pierdem, deci trebuie să votăm. Sună arma, bă. Băi, îmi sună alarma. Cred că e Nicolas. Cred că e Nicolas. Eu tocmai ce mi-am terminat tot. Bă, Hydra a zis că Nicolas a venit din partea aia, eu zic să-l credem pe Hydra la prima fază, că Hydra este mort, n-avea de ce să mintă. Păi da, dar Hydra era 100% sigur, dacă e prost nu-i vina noastră, gen. L-am votat pe Nicolas. Asta este, vreau să pierdem arena, că nu mai suport. Sper să pierdeți, vedeți că aveți să-mi dați 10 euro fiecare. Eu zic să mai dăm un buton și să mai votăm, că poate nu era nici Nicolas. Nu, 10 lei. Dacă 10 lei. 10 euro, îmi dai 100 de euro. Nu, Nicolas era sigur. Hai, mute. Zice că Nicolas era sigur, dar de ce să-l credem noi pe Rax? Ia zi-ne cine se ce sus. Nimeni. Astec, Alberto și Antidrop s-au dus în stânga, nu? Ce face Alberto? Mi-am dat seama că erai, bă. Bravo, Andrei, bravo. Păi Cosmin, dacă ești prost și treci prin laborator și nu vezi mare kill, bă, da, taci din gură. Deci, Mi-am dat, păi și dacă te duci să-ți faci task-ul, nu vezi cadavrele. Deci, Rax a sărit din vent acum, deci. Bă, dar ăla e mereu impostor, ești chiar prost. Rax... Spamam râu. Ce râu, mă? Râu de la ce? De la report? Adică de la report. A, nu știu, spamez butonul ăla de report, gen. Spamam. Și nu... Un meci mai cos, mamă, deci Hydra a zis că era Nicolas, nu era, eu am zis că e Cosmin, nu era, era... Ești prea proști, bă. Rax cu Alberto, de ce Cosmine, că tu n-ai zis și n-ai făcut nimic, ești prost? Mă și enervez, taci din gură. M-am dus decât să-mi fac task-uri. Babuineală, eram scientist și am murit prima. Și eu eram inginer și m-a văzut Rax când am sărit din vent și cred că mă urmărea să mă omoare ca să spună că e el inginer. Vai, părerea mea, hai mute. Dar nu mă mai dă impostor, mă, bă, ce mă enervează jocul ăsta, mă, bă. Îl dă coaie Rax de două ori impostor, odată inginer, mă. Deci în toate clipurile de Among Us, eu cred că are codul, nu are cum. Bă, dă on morții de treabă, nu are cum, are coduri, bă. Bă, în toate clipurile de Among Us, în continuu impostor și inginer, bă, că nu-l mai suport. Bă, nu-l mai... Deci dacă și acum este impostor, eu zic să-l votăm de pe acum, băiți. Părerea mea, eu zic că trebuie să-l votăm. Mamă, și Cosmin vine după mine și vrea să-și revanșa. Vrea să mă omoare, să-mi bagi un cuțit în spate. Oh, shit. E cam fricuț acum. Cosmine, please don't kill me. Mamă, Hydra. Hydra, Alberto. Rax. Hydra, Alberto, Rax sunt aici jos. Și uite, stau aici. Hydra, Alberto, Rax. Sunt jos în cafetărie. Hydra, Alberto, Rax, Diana. Ia să vedem. Chiar sunt curios dacă se fac kill-uri. Hydra, Alberto, Rax, Diana, băieți. Sper că nu mă omoară cineva pe mine, că sunt aici în mijlocul triunghiului. Hydra, Alberto, Rax, Diana. Hydra, Alberto, Rax, Diana. Hydra, Alberto, Rax, Diana. Hydra, Rax, Diana. Hydra, Rax, Diana au rămas, da? Hydra, Rax, Diana. Bă, și chiar dacă se deriport, întreb. Hydra, Rax cu Diana, Rax. Și Diana ar trebui să fie aici, nu? Și ghiciți ce, nu e. Oh, shit. Trebuie să nu mă omoare pe mine, mă. Eu știu că e Diana. Diana e impostoare. Da. Și știam care e impostorul, bă. Vreau să vă spun că eu știu cine e impostorul, ambii impostori știam cine sunt, dar sunteți niște ratați și când se dă lumina, voi stați ca proști într-un loc și... Mamă, mamă, ce proști. Hai, continuați, vă rog, arena. Rax cu Diana, băieți, nu-i așa? Pentru că Diana s-a costumat în Rax, what? Și după m-a omorât tot Rax, what? Sau nu știu ce s-a întâmplat, dar vreau să mă asigur că ei sunt impostorii. E foarte simplu, hai spuneți, e foarte simplu.
Eu Cosmin și Alberto. Ok, nici eu, Asteca și Nicolas că ne-am dat. Sau poate nu e Diana, Darax. Coaie, nu mai ori morții de treabă că nu mai pot. Hai să vedem, chiar sunt curios. Se fac Corax. Mai întâi pe Vlad, mai întâi pe Vlad, mai întâi pe Vlad. Hai, eu nu sunt. Asta. Hai, si. Iar era si. Hai de mute, mute toată lumea, prieteni. Mute toată lumea, prieteni. Mute toată lumea. Hidratul erei? Nu. Cu cine e? Cine te-a omorât? Ah, nu, nu te-a omorât. Păi m-au dat afară. Și sigur nu tu erai? Nu. Coaie, cred că de aia n-a curat. Așa zic. Băi, știi ceva? Oh, lu, mă scuzați. Haide și Rax și gata. Haide și Rax s-a tratat. Rax și gata. Rax impostor în toate arenele, că nu mai pot. Oricum, Hydra sigur era. Da, îți dai seama. Nu, pe ăla al doi mereu impostor, mă. Poate să vă dați pe Defan. Mute, prieten, toată lumea, mute, toată lumea, prieten, mute, toată lumea, prieten, mute, mute! Trebuie să ne spun de fiecare dată că ăștia sunt babuini. Mute, toată lumea, prieten. Raxi, ești tu cu Diana, nu? Da. Tu cu Diana, nu? Nu sunt. A, nu erai? Nu. Atunci e Diana. For sure, eu așa zic, eu așa cred. Mamă, mă doare capul. Ba, buineala înainte de Paște, că nu mai pot. Cine e inginer și cine e scientist, să știm. Eu sunt inginer, ce nu înțeleg? Eu sunt scientist, eu sunt scientist. Păi bine, atunci... Nicolas. Alberto. Nu, Nicola, eu cu Nicolas și Asteca ne-am dat med, baby. A, bă, deja a acuzat pe Alberto. Nicolas. Deci Alberto. Alberto sau Cosmin? Sau Cosmin. Eu nu sunt, eu nu sunt. Coaie, Cosmin, Cosmin l-a acuzat pe Nicolas. Mamă, deci vezi, chiar sunt curios care sunt impostorii, trebuie să aflăm că e jale. Oh, care erau impostorii, ziceți? Eu cu prostul de Vlad. Ah, Vlad cu... Da, eu am crezut că era cu Diana și era Vlad cu Alberto. Holy! Ok. Da, mă, fraților, vedeți, cam ăsta a fost episodul, prieteni. Eu sper că v-a plăcut. Dacă vreți și mai multe videoclipuri de acest gen, rupeți acolo like-urile alea, boys, și noi, bineînțeles, că ne revedem data viitoare. V-am pupat, bye bye.